Slăvit să fie numele Domnului. Doresc ca pacea Domnului să fie peste fiecare în inimă. Bunătatea Domnului să se nuiește zi de zi față de noi. Pentru că merită ca Domnul să fie lăudat. Merită ca Domnul să fie glorificat. Și doresc ca Dumnezeu să ne dea putere să ne iei slujba Lui. Pentru că bunătatea este mare. Și dragostea Lui s-a arătat și în ziua de astăzi. Pentru că vedem că și Domnul ne-a dat viață. În numele Lui Iisus vrem să lăudăm cu un grupaj de cântări în veci. Amin. Să ne bucurăm. Să chemăm numele Domnului Iisus. Lăudați să fie Domnul. Aleluia! Cui să spun o rază blândă, rogă-te, ia din cer putere cântă, rogă-te, că te privigheară, rogă-te, ține cu Iisus cărarea, rogă-te. De sudoare, rogă-te, că pogoara e prea grea, rogă-te, Iisus te va ajuta, rogă-te. Deschide fereastra să intră mai
Iona, nu te mai teme, rogă-te, aleluia! Leac nu este pentru tine, rogă-te, așa cum tu m-ai rugat, rogă-te, de Iisus vivinecă, rogă-te, deschide fereastra să intră Iisus, mâinile tale ridică-le sus, te rogă la timp și nelatimp. El dă și nu-și cere plată în schimb. Slăvit să fie numele Lui, lăudat să fie El, glorie Lui. Doamne, prin îndurarea Ta să bucură omul de viață, prin ea mai am și o scăpare, căci ai aruncat înapoi a Ta, Doamne, toate păcatele fără de legile mele. Binecuvântează-ne, Tată, ai milă de noi, Doamne, te rugăm, aleluia. Rogă-te ca Daniel, rogă-te, ajută-mi, Doamne, fă-ți ca Obicegaie, rogă-te, vină de 3 ori pe zi, rogă-te, plăcul lui Dumnezeu să fii, rogă-te, deschide fereastra să intră Iisus, mâinile tale ridică-le sus, te rogă la timp și nelatimp. E dă și nu-și cere plată în schimb. Slăvit să fie Domnul! Așa mi se bucură că inima pentru ziua de astăzi, în prezența Domnului, care acel ce cunoaște este El. Simt că mă mângâie cineva. Aș dori să intrăm în rugăciune, să mă ajutați în rugăciune. Avem nevoie de rugăciune, sunt mulți bolnavi, sunt multe oi care sunt lepădate, sunt frați, surori, care au fost cândva creștini, cândva au fost pocăiți și când a venit peste ei stres, încercări, cuptoare, s-au lepădat de Domnul ca Petru. Doresc să ne rugăm pentru ei, ca Domnul să aibă milă de ei. În numele Lui Iisus doresc să ne rugăm. Amin. Vă rog să mă ajutați. Simt că aici este Domnul. Nu-L văd, dar îl simt în Duhul meu. În numele Domnului să ne rugăm, ne aplicăm capul și să spunem: Tată, sunt aici. Doamne Dumnezeule, acel ce ești plin de milă,
acel ce-ești plin de înturare, acel ce dragostea ta s-a arătat pe norul de slavă, acel ce ai murit pe lemnul crucii la Golgotar, care dragostea ta te-a ținut pe cruce, Doamne. Te rog în vremea aceasta, Doamne, ascultă-mi glasul robul Tău, apleacă-ți urechea la glasul cerurile mele, Doamne. Doamne, mă rog, avem nevoie de prezență, avem nevoie de putere. Doamne, Tu, Doamne, ești izbăvirea mea, Doamne, ești cetățuia mea, ești ocrotitorul meu, ești izbăvirea mântuirii mele. Te rog, în numele Tău, proclam prezența, eliberarea. Ești Fiul lui Dumnezeu. Oh, Doamne, atâția oameni Te cheamă, atâția oameni cheamă numele Tău, oamenii care sunt în spitale, oamenii care sunt în feluri diferite de boli, în numele lui Iisus, în numele lui Iisus. Iisus Hristos este Marele Împărat care vindecă fără plată și fără bani. E minunată prezența Lui, e minunat înaintea Domnului. Și cuvântul Domnului declară: când un nenorocit va striga la Dumnezeu, Dumnezeu îl va auzi, îl va scăpa din toate necazul lui. Lăudat să fie Domnul! Ce minunat ești Tu, Doamne! Ai milă, Doamne, de cei care sunt căzuți. Doamne, în cuvântul Tău am găsit că ai lăsat 99 și Te-ai dus după oaia ce-a rătăcit-o, Doamne. Ai umblat după ea până când Tu ai găsit-o. Câte oai, câți nu sunt dărâmați de credință, că nu sunt căzuți de la pocăință, că nu sunt căzuți după calea lui Dumnezeu. Aleluia! Ai milă, Doamne! Strig numele Tău, ai milă Fiului Dumnezeu! Ca orbul martul meu, trăiască El! Aleluia! Până la urmă, cuvântul Domnului spune că Iisus Hristos a găsit oaia rătăcită, a luat-o pe umerii Lui, i-a legat rănile, i-a pansat și a avut grijă de ea. Oh, Doamne! Doamne! Ai milă de oai de frați care au făcut legământ și la un necaz, la o încercare s-o lepăda ca Petru. Petru se lăuda că a spus că până la moarte va merge cu Iisus Hristos. Domnul Iisus a spus: Petre, nu va cânta cocoșul de 3 ori și te vei lepăda de mine. Slăvit să fie numele Domnului! De câte ori ne lepădăm de Domnul, slăvit să fie El! În strâmtorarea ta cheamă-L pe Domnul, că Domnul te aude. În necazul tău cheamă pe Domnul, că Dumnezeu te aude. Haide să nu dăm înapoi orice va veni, că Satan diavolul dă tâcoară în biserici. Satan diavolul vrea ca să noi să nu mai avem pace frățească. Diavolul vrea să sparge tot ce nu este după voia lui. Domnul Iisus să nimicească planul Satanei. Un singur lucru știu, că Iisus Hristos are putere în cer, pe pământ și sub pământ. Cuvântul Domnului spune că toată puterea i s-o dă lui Iisus Hristos. Toate sunt al lui Dumnezeu, toate sunt create de El,
toate s-a făcut la cuvântul lui Dumnezeu. Cerul, pământul, marea, stele, lunea, soarele, toate au fost făcute la cuvântul Domnului. Un singur lucru a lipsit. După ce a creat Dumnezeu toate lucrurile acestea, a văzut că toate lucrurile au fost bune. Lăudat să fie Domnul, dar nu a fost cine să locuiască. Cuvântul Domnului spune că a făcut omul după chipul și asemănarea lui. L-a făcut pe Adam din țărână, i-a dat duh de viață, i-a suflat duh de viață în nările lui și el s-a făcut un om viu. Lăudat să fie numele Domnului. Minunat este prezența lui. Slăvit să fie El. Pentru că nu noi suntem buni. Bun este Domnul. Cuvântul Domnului spune în dimineața aceasta sau după amiaza aceasta în dreptul nostru. Cuvântul Domnului spune: ferice de omul care cugetează și noapte la legea lui Dumnezeu și își găsește plăcerea în legea Domnului, adică în cuvântul lui Dumnezeu. În cuvântul Domnului trebuie să cugetăm zi și noapte, chiar dacă ești cum ești. Iisus Hristos cunoaște gândul tău care se iasă pe limbă. Înainte să răstoiești cuvântul, Domnul te știe mai înainte, că fiindcă ești creat după chipul și asemănarea Lui, slăvit să fie El. Câți oameni bolnavi sunt și au nevoie de Domnul, câți orfani, câți văduve sunt pe pământ și n-au adăpost, n-au alinare, n-au pace în sufletul lor. Dar rog pe Domnul care este asupra cerului și veghează peste fiul oamenii creați de El. E Fiul lui Dumnezeu, El este Cel care are milă, El este Cel care nu te părăsește, chiar dacă o mamă își va părăsi copii. Eu cu niciun chip n-am să te părăsesc, spune cuvântul Domnului. El nu te va părăsi, El nu te va lăsa, că este Iisus Hristos. Lăudați să fie Domnul. Ai pe cineva bolnav în cortul tău, cheamă pe Domnul, că Domnul este gata să vină. În cuvântul Domnului spune că El vindecă fără bani și fără plată. Lui Dumnezeu nu-i trebuie banii noștri, nu-i trebuie sărăcia, măriciunile noastre. Lui Dumnezeu trebuie pocăință, inimă sinceră cu credință. Apostolul Pavel se declară că înaintea lui Dumnezeu vinea cu recunoștință și spunea: eu nu sunt nimic înaintea ta. Eu sunt în gunoi, a declarat Apostolul Pavel. Eu ce sunt, Doamne, înaintea ta astăzi? Sunt un gunoi, un neputincios, sunt un nimic înaintea ta, dar datorită ție sunt prin viață, prin îndurarea ta. Aleluia! Omule, cine ești tu să judeci pe robul meu? Dacă stă în picioare, dacă este căzut, e treaba lui Dumnezeu. Aleluia! E treaba lui Dumnezeu. Dacă robul meu cade de 10 ori, de 7 ori, de atâtea ori Dumnezeu ridică judecata. Cuvântul Domnului spune că nu i-o dată oamenilor. Judecata viitoare aparține lui Dumnezeu. El va judeca și pe morți și pe vii. Aleluia! Și nu ce morți se laudă pe Domnul, iar noi ce vii laudăm pe Domnul. Cei morți nu mă năzdăzuiesc în încredinția așa. Aleluia!
Iisus Hristos este Domnul! Aleluia! Rabadia Samanagobe! Domnul este viu, vindecător! Aleluia! Aleluia! Rugați-vă ca Domnul să-mi dea putere și biruință! Vă rog să mă iertați că să bag telefonul la încărcare, lăudat să fie Domnul! Puterea Domnului, legătura firul, puterea Duhului Sfânt e peste trupul ființii mele, fiindcă El este Dumnezeu! Lăudat să fie Domnul! Aleluia! Aleluia! Așteptați, vă rog, în inimă ca Domnul să lasă harul Lui. Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! Vă rog frumos să mă iertați că am băgat telefonul la încărcare. Așa cum am zis, vreau să stau împreună cu voi în legătură prezența Domnului. Nu gura să vorbește, nu firea, ci Duhul lui Dumnezeu care locuiește în cer, acel să vorbească prin gura Lui. Aleluia! Aleluia! Așa cum am zis, așa cum am declarat că Domnul este Domnul. Dumnezeu spune cuvântul Lui că nu ține seama de neștiință și poruncește tuturor oamenilor de pe trutine să se pocăiască, că va rândui o zi în care Domnul Iisus Hristos va judeca lumea după fiecare dreptate. Lăudați să fie Domnul! Câți oameni nu vor să strigă la Dumnezeu, dar din pricina boala lor, din pricina că sunt bolnavi și nu au putere, Iisus Hristos este Domnul! Noi care suntem sănătoși, suntem datori să ne rugăm pentru cei bolnavi care nu au putere să se ridice din pat, pentru cei paralizați care nu au putere, sunt paralizați și vor să cheamă pe Domnul și nu poate, dar vine Domnul. Iisus Hristos ascultă rugăciunea. Stăruiește Tu pentru ei, stăruiesc eu pentru ei în rugăciune, căci avem nevoie de El. Lăudați să fie numele Domnului! Iona a fugit de glasul lui Dumnezeu. Iona n-a vrut să asculte de vocea Domnului, care de mult Domnul vrea să se folosească prin tine. Domnul vrea să vorbească prin gura ta. Domnul a vorbit prin gura Măgăriței și Domnul asta vorbește prin gura Lui. Domnul vorbește prin gura ta. Strigă că Domnul te aude atunci când crezi tu că n-ai pe nimeni. Alei pe Iisus ca Domn, alei pe Domnul ca Domn, stăpân în viața ta. Lăudați să fie Domnul. Mă rog, Doamne, pentru cei care au nevoie de mâna ta la lucru. Mă rog, Doamne, pentru cei care sunt bolnavi, am nevoie de vindecare. O, Doamne, vindecă, Doamne! Ce doctorii, Doamne, nu poate vindeca, la clipeala ochii, la o secundă, vine Iisus din cer! Acel Iisus vindecă fără plată și fără bani. Lăudați să fie Domnul! O, Tată! Când ai fost pe cruce, între cer și pământ, ai cerut un pic de apă și luând de apă declară cuvântul Domnului.
Samanavion, Domnul meu și Dumnezeul meu, Domnul este pastorul meu, nu mă duce lipsa de nimic. El mă paște în pășuvesc și mă duce la apă tochină. Om înviorează sufletul și mă prăvățuiește pe cărările drepte. Din pricina numelui Său, chiar dacă fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine, toiagul și nu eu a Ta mă mângâie. Tu o mântinți fața potrivicii mei și muși capul cu undele. Doamne, fă ungerea de la înălțimea cerului. O, Sabaragadios! O, cine ești? Nu ești tu, că cine ești? Ești datorită Domnului în viață, că la porunca Domnului te-ai trezit din aștenutul patul tău. La porunca Domnului îngerii sunt acei care vine după cererea cauza ta. Cuvântul Domnului spune că îngerii tăbărăște în jurul celor ce se tem de Domnul. Ferice de omul care cugetă astăzi la legea lui Dumnezeu și că astăzi mai găsește plăcerea în Domnul Iisus Hristos. Unde ți este gândul și inima? Unde ți este gândul și pacea? Tată, în numele Tău, Iisus Hristos, care a înviat din morți, a înviat pe Lazar. La cuvântul Domnului, Lazar a ieșit din mormânt. Lazar, a strigat Domnul, ieși afară! Și la cuvântul Domnului, Lazar a ieșit afară din mormânt. Slăvit să fie Domnul! Te strigă Domnul pe nume astăzi. Unde ești, robul meu? Oare mai stai la loc de strajă unde Domnul te-a așezat? Oare mai stai în prezența Domnului? Oare mai stăruiești înaintea lui Iisus Hristos? Câți oameni cheamă numele Domnului că nu au pâine pe masă? Câți oameni sunt binecuvântați de Domnul și nu caută săracii? Câți oameni nu caută orfanii, nu caută văduve? Dar este unul care este Domnul Iisus Hristos. Cuvântul Domnului spune că pe săraci veți avea întotdeauna, dar pe mine a spus Domnul nu. El a mers să ne pregătească un loc unde este Domnul Iisus Hristos, acolo să fii și tu și eu. Doamne, ai milă de noi! În numele Domnului, în numele lui Iisus, Jamana Gobe, Regobe dos Paragobia, adoră-te, Iisuse! Toate câți oameni te cheamă, atât mânau cheamă prezența Domnului. Vreau să spun că Domnul nu stă nepăsător la rugăciunea ta. Dumnezeu este Cel care mijlocește pentru tine. Lăudat să fie numele Domnului. Domnul mijlocește pentru familia ta. Domnul mijlocește pentru familia noastră, că este Iisus Hristos și în afară de Domnul nu este nimeni care să te asculte, care să te mângâie, care să te alină. Dacă nu ai credință, spune cuvântul Domnului, este cu neputință asta să fii plăcut lui Dumnezeu. Poți să ai credință, dar n-ai faptă. Poți să ai faptă și n-ai credință, este moartă.
Slăvit să fie numele Domnului! Harargada Samanagoge! Iisus este în haina de milă astăzi. El încă mai este îmbrăcat în haina de milă. Dar va veni vremea, va veni ceasul când Iisus Hristos va lua haina de judecată și va judeca pe fii oamenii creați de El. El va judeca și pe unul și pe altul. Noi toți vom sta înaintea Domnului. Toți vom sta înfățișat la tronul lui de judecată. O, Doamne, în ziua când Tu vei veni, Doamne, să-ți spui bine ai venit, slugă bună credincioasă, care eu ți-am pregătit locul de la temelia pământului, vină că m-ai slujit! Aleluia! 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 Iar la cei care nu au făcut voia lui Dumnezeu, plecați de la mine că nu vă cunosc niciodată! Că ați făcut fără de lege, ați lucrat fără de lege, plecați de la mine că nu vă cunosc! Peria cantor rabadios, doresc că Domnul să devină în numele Lui Iisus. Astăzi este doar harul Lui. Astăzi este doar mila lui Dumnezeu. E harul lui Iisus. El a învins moartea. El a învins moartea pe cruce. El a biruit. Am găsit în cuvântul Domnului că Iisus Hristos a picat cu cruce de 3 ori. Ce greu a putut fi crucea Domnului pentru mine, pentru tine. Cât de greu a fost crucea lui Iisus Hristos! Am murit în locul meu! Am murit în locul tău! O, Tată! Atâția oameni sunt bolnavi! Atâția oameni sunt pe patul de spital, pe sala de operație! Dumnezeul meu, în mâinile Tale sunt toate uneltele, în mâinile Tale sunt toate uneltele care vindecă, chiar dacă omul trece dincolo de moarte, dincolo de viață este Iisus Hristos, care Domnul te așteaptă cu mâinile Lui și vine și zice, vină robul meu, credincios! Aleluia! Aleluia! Într-o zi ne așteaptă Domnul! Într-o zi, dincolo de cerul, zegatul cerului, mai presus ca cerul, te așteaptă Fiul lui Dumnezeu! Aleluia! Aleluia! Maria Cantion, vino melule samaritian milos, o manteragada faragodioria mantoribel. Acest sânge care l-a văsat pe străzii Ierusalimului, acest sânge care a vindecat fără plată, fără bani, nevinovat, este Iisus Hristos. Sângele Domnului a fost nevinovat. Sângele lui Iisus a fost vândut. Sângele Lui mai poate să vindecă fără plată și fără bani. Veniți toți cei trudiți și povărați. Veniți în numele lui Iisus Hristos. Semana
binecuvânt. O, să mă riga Dios! Noi dau un singur lucru. Iisus mai are răbdare pentru tine să te întorci la El. Nu știi ziua de mâine a cui este când vine El. Pune-ți întrebarea cum vei sta înaintea lui Dumnezeu. Cum mă va găsi înaintea celui prea înalt. Aleluia! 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 Maria canto ribec. Astăzi e o zi binecuvântată, Domnul ne aduce la mintea. Orice inimă, orice suflet, Iisus Hristos să se coboare în trop, Iisus Hristos să ridică, Iisus Hristos a fost unul singur care s-a coborât din cer. O jumătate de oră a fost în tăcere în cer, ca să fiecare vas să ne răscumpere prin sângele Lui. Și spune cuvântul Domnului că nu s-a găsit nimeni. A ieșit samaritan milos. A spus, Tată, trimite-mă pe mine, că este scris în cartea Sfântului Cărții, trimite-mă pe mine să fac voia Ta, să răscumpăr păcatele fără de legele. Trimite-mă pe mine. Și Iisus Hristos a venit. Prin Iisus Hristos suntem tămăduiți. Prin Iisus Hristos ești în viață, fratele meu, omule. Prin Iisus Hristos am fost răscumpărați. E o putere deosebită în prezența Domnului. Rega Dios, El are putere să trece între inima ta și între inima mea, este Domnul. Domnul mângâie-mă sincer. Dumnezeu este Domnul. Vreau să vă spun că niciodată n-am simțit o putere așa de mare ca și azi. Niciodată n-am simțit prezența Domnului ca și azi. Cunoaște Domnul și știe Domnul. Aleluia! Samaritan s-a coborât de la Ierusalim spre Erihon. Acolo a văzut Domnul Iisus un om căzut în drum. A găsit un om care era căzut lângă drum. Și spune că acest om nu l-a văzut nimeni și nu l-a ridicat nimeni. A venit samaritan milos, s-a oprit în dreptul lui. S-a oprit Domnul Iisus în dreptul acest om care a fost căzut jos la pământ. L-a luat Domnul și l-a legat, l-a vindecat și l-a pus pe măgăruș și l-a dus la el. Și Domnul a avut grijă de el. Slăvit să fie numele Domnului. Astăzi, dacă ești căzut, nu uita că bunătatea lui Dumnezeu se înnoiește. Bunătatea lui Dumnezeu te ridică. Pentru că bunătatea Domnului nu este care să nu te ajute. Aleluia! Aleluia! Orbul martul meu striga, Iisuse, Fiul lui David, ai milă și de mine! O mulțime de oameni spunea să tacă orbul martul
voastră și copilul tău, că se strică orbul. Și a strigat orbul: Iisus, ai fiul lui David, ai milă și de mine. Domnul i-a încercat credința lui orbul. Domnul l-a pus la o probă să vadă. Iisus Hristos s-a apropiat de el. A spus: ce vrei să-ți fac? Acest orb a spus: vreau să-mi capăt vederea. Iisus Hristos a spus: capătă vederea, credința ta te-a mântuit, credința ta te-a vindecat, credința ta te-a făcut slavă. Aleluia! Aleluia! Strigă că Iisus Hristos este lângă tine! Ai milă de mine! Ai milă de familia mea! Oh, Doamne! Dacă aș cunoaște eu bunătatea Ta, fiindcă Domnul este Domn și numele Lui fie lăudat. Prin îndurarea Lui se bucură omul de viață. Iona spune cuvântul Domnului că Iona, în strâmtorarea lui, a chemat pe Domnul și Domnul a auzit pe Iona din burta peștelui, care Iona a strigat 3 zile și 3 nopți. A strigat numele Domnului. Domnul le-a auzit glasul lui Iona și spune cuvântul Domnului că Iona, Domnul l-a scăpat din burta peștelui pe Iona și l-a aruncat dincolo de mare. Și a zis: du-te în cetatea Ninive și spune-le că păcatul lor a ajuns până la mine. Aleluia! Și Iona spune: pocăiți-vă! Că dacă nu veți vă pocăi, Domnul așa vorbește. Va veni un potop în 40 de zile și 40 de nopți. Și oamenii parcă i-a diglat la ureche din cetatea Ninive. Spune: așa vorbește Domnul, pocăiește-te! Dacă n-ai să te pocăiești, am să nimicesc cetatea Ninivei! Trăiască Domnul! Trăiască Domnul! E prezent El, Iisus! E prezent, Domnul! În numele Lui Iisus, acel care este Domnul. Vreau ca să vă aduc la cunoștință că puterea Domnului este. Dumnezeu să uită în inima ta. Domnul să uită și face verificare în interiorul meu. Că fiindcă este Iisus, este Domn și Mântuitorul la cerul și al pământului. Lăudat să fie Domnul! Sângele lui Iisus Hristos ne curățește de orice păcat. Lăudat să fie El! E adevărat că sângele Domnului ne curățește. E adevărat că sângele Lui are putere. Haragadea, faragobe de șmeniot. Atunci spune cuvântul Domnului, înainte ca tu să fii născut. Înainte să fii tu născut în pântecele mamii tale, spune cuvântul Domnului. Erai doar numai un plop în pântecele mamii tale. Slăvit să fie numele Domnului. Și spune cuvântul Domnului că în ziua când tu ai fost născut în pântecele mamii tale, zilele tale de viață toate au fost scrise în cartea vieții.
știți ce spune cuvântul Domnului? Te-a pus deoparte ca un proroc pentru el. Aleluia! Te-a pus deoparte pentru el. Și iată ce noi am ajuns. Am ajuns copiii lui Dumnezeu. Am ajuns să-i slujim lui Dumnezeu. Am ajuns să chemăm pe Domnul. Am ajuns să chemăm prezența Domnului Iisus Hristos. Vreau să vă duc la cunoștință că Iuda știa locul în care Iisus Hristos se rugaseră. Și dacă Iuda știu locul de Domnul Iisus se ruga, a mers la preoți, cemene de seamă, curturari, farisei, să-L vină pe Iisus. Aleluia! L-a văzut pe Domnul nostru cu 30 de argini, avându-l pe Fiul omului nevinovat. Iuda a mers cu farisei, cu curturari, cu preoți, cu Caiafa, cele mai de seamă să meargă să-L prindă pe Iisus, unde Domnul Iisus se rugase la. O singur lucru a spus Domnul. Pe cine căutați? Domnul ne-a dat poruncă și i-a spus, pe cine căutați? Aleluia! Ei a spus pe Iisus din Nazaret. Din nou i-a întrebat Domnul, pe cine căutați? Pe Iisus din Nazaret. Nu v-am spus eu, a spus Iisus că eu sunt. Și în momentul acela când a zis Iisus eu sunt, a început să pună mâna pe Iisus să lege, să-L bată, să-L pămâiască, să-L scuipă. Aleluia! Aleluia! Iisus Hristos a spus Iuda, că o sărutare vis după Fiul omului nevinovat. Fai ce ai de făcut, a spus Domnul Iisus la Iuda. Și Iuda a făcut lucrul acesta. L-a văzut pe Iisus. După cine-l vinzi? Destul că clevetești, destul că nu suporți, destul că mințești. Aleluia! Și atunci a pus mâna pe Iisus, l-au legat cu lanțul, cu ciomeci, cu luminat, a văzut pe Iisus Hristos să-L prindă și a văzut înaintea lui Pilat să fie judecat. Pentru mine și pentru tine să fie omului judecat, că tu și eu să am viață. Aleluia! Când Domnul Iisus a ajuns înaintea lui Pilat, declară cuvântul Domnului, n-am cuvânt, dar cuvintele mi le dă Iisus din cer, cuvintele mi le dă Duhul Domnului. Aleluia! Spune cuvântul Domnului că în ziua Pașnicului o trebuie să fie un temnițar eliberat și acel temnițar era Baraba. L-au dus înaintea trecătorilor, înaintea preoților pe Iisus, l-au pus în dreptul lor și l-au dus și pe Pilat înaintea lor. Care de mult o te pune Domnul la încercare, ca să vezi pe cine îl chemi, cui slujești. L-au dus pe Baraba înaintea lor. Cuvântul Domnului spune că Pilat i-a dat o poruncă și a spus, pe cine vreți să vă liberez? Aleluia! Aleluia! Pe cine vreți să vă liberez? A spus Pilat. Era și Baraba și dincolo era Iisus. Și să vedem ce spune cuvântul Domnului. Cuvântul Domnului spune că toți a strigat pe Baraba să fie eliberat. Pe Baraba să fie eliberat. Dar Pilat a spus, dar cu Iisus ce să fac? I-a dat drumul lui Baraba
drumului Baraba. Câți oamenii are Baraba care strigă la el, pe Baraba să fie eliberat și cu Iisus ce să facem, au zis Pilat. Oamenii strigau la moarte cu Iisus, la răstignire cu Domnul. De câte ori răstignești pe Domnul? De câte ori răstignim pe Domnul? Aleluia! Aleluia! A întrebat dacă Iisus ce să facă. Toți strigau la moarte, la răstignire. Pilat a zis un singur lucru: vi-l dau în mâna voastră, să-l bateți și să-i dați drumul. Ei n-au fost de acord. A spus la moarte cu el. Și cuvântul Domnului spune că pe Iisus Hristos l-a trimis la Irod să judece Irod. Irodul din nou l-a trimis la Pilat. Și spune cuvântul Domnului că Pilat a spus un singur cuvânt: eu, în omul acesta, nu găsesc nicio vină. Și cuvântul Domnului spune că Pilat s-a spălat pe mână, fiindcă nu a găsit nicio vină. Că nevasta lui Pilat avea un vis din partea Domnului că trebuie să fie cineva adus înaintea lui Pilat și să fie judecat de el. Trăiască Domnul! Trăiască Domnul! Aleluia! Toți l-au părăsit pe Domnul. Toți l-au părăsit pe Domnul când a fost în necazul cel mare. Cu milă și cu îndurare au privit Domnul spre ei. Atât de rău a folovit Iisus Hristos când ți-ai întors fața de la El. Dar El din dragoste și-o dă viața pentru tine, pentru mine. Dar El să fiu viața și să-i dau slavă. Aleluia! Aleluia! Lăudați să fie Domnul! Domnul să vă binecuvânteze pentru ostenala voastră. Domnul să binecuvânteze sufletul meu și viața noastră și familia mea. Iisus Hristos să o binecuvânteze întotdeauna. Că pentru că îi se cade ca Domnul să fie slăvit. Dacă veți ruga pentru mine, Domnul o să mă dea putere. Dacă veți stărui pentru mine ca Dumnezeu să mă dea putere, lăudați să fie El. Nu știu câte ore sunt înaintea Domnului, dar spune că un ceas în casa Tatălui meu face o zi ca 1000 în altă parte. Aleluia! În casa, un ceas în casa Tatălui meu face o zi mai mult ca în altă parte. Aleluia! Eu sunt în familia mea, în cortul meu. Lăudați să fie El. Și numele Domnului fie lăudat. Cuvântul Domnului spune, frații mei, voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme și lauda Lui întotdeauna să fie în gura mea, să mi se bucură sufletul în Domnul. Duhul Domnului îmi dă cuvinte și să spun. Petru a spus că El este gata ca să meargă și să moară cu Domnul Iisus până la moarte. Lăudați să fie Domnul! Petru s-a lăudat cu Iisus că chiar cu Iisus Hristos va merge și să viața și Domnul Iisus a zis: Petre, unde mă duc eu, tu nu poți să vii, dar vei înțelege mai târziu. Mă duc să-mi dau viață, a spus Domnului Petru, slăvit să fie numele Lui.
Tu te vei lepăda de mine. Eu, Doamne, eu cu Tine sunt gata până la moarte să trec. Aleluia! Și au zis, nu, Petre! Fiindcă cocoșul nu va cânta și tu te vei lepăda la un cuvânt. Hainele meu dă pe Petru de gol. Vorbirea lui Petru, ținuta lui Petru, comportarea lui Petru l-a dat de gol, că și el este exact ca unul de aceia galileani, ca Iisus. Și a spus Petru, eu pe omul ăsta nu-l cunosc, măcar nici nu știu cine este, a spus Petru. A spus, și hainele tale te dă pe gol, ținuta ta, cu vorbirea ta te dă pe gol, că ești ca el. Eu nu, nici nu-l cunosc măcar. Când a zis Petru că nu-l cunoaște și că nu știe cine este, am mințit. Și au zis când cocoșul cântat, să răbiți să fie mă doare sufletul și inima când văd de mult tot ce se petrece pe pământul ăsta. Și la cuvântul Domnului, cum a vorbit Domnului Petru, că cocoșul va cânta de 3 ori și la un cuvânt, Petru s-a lepădat de el. S-a lepădat Petru de Domnul, că a mințit, că nu-l cunoaște cine el. O zis, nici nu-l cunoaște cine este omul acesta, măcar. Slăvit să fie el. Doamne, vină de noi, Doamne. Și cocoșul a început să cântă și s-a lepădat și s-a spus mie. M-a privit spre Petru. Iuda la fel a făcut când a văzut necazul Domnului Iisus. Când a văzut suferința Domnului Iisus, Iuda a început să meargă, s-a băgat Satan diavolul Iuda și a început să meargă, să se spânzură Iuda, pentru că a văzut necazul Domnului Iisus Hristos. Aleluia! Stau și mă gândesc, câți oameni nu fac așa ca Iuda, să spânzură din pricina necazului? Câți nu se întâmplă lucrul acesta? Dar eu mă rog ca Domnul meu să ne iei în paza Lui. Mă rog ca Domnul să ne iei în paza sufletului și să aibă Domnul milă de noi în orice vreme. Vreau să spun, să vă rugați pentru familia mea, să vă rugăm pentru familia mea, că am nevoie de Domnul. Toți avem nevoie de dragostea lui Dumnezeu. Toți suntem lipsiți de slava Lui. Toți avem nevoie de pacea Domnului. Că fiindcă dragostea este Domnul, dragostea este Domnul Iisus. Pentru că în ziua asta, toată slava, toată cinstea și onor să-L podupească numele Domnului. Vă credințez că mâna Domnului, credințez lucrarea aceasta din ostoneală în prezența Domnului. Și ce n-am completat, eu rog ca Domnul să completează pe mai departe. Pentru că aici a fost Domnul prin prezența puterea Lui. Totuși de tine și de viața ta, de inima ta, cum chem pe Domnul, așa se prezintă Domnul, lăudat să fie Domnul. Aș dori să cânt o cântare spre slava lui Dumnezeu. O cântare spre slava Lui și vă rog frumos să vă rugați pentru mine. Căci Domnul este mare. Vă rog să vă rugați că avem nevoie de Domnul.
E minunea lui Dumnezeu, frățiorii mei. V-am spus că niciodată n-am simțit așa o putere mare. Aleluia! Roagă-te la plin și nu la plin, căci Domnul te va auzi. Lăudați să fie El! Aleluia! Îți spun a ta blândă rogă-te, ia-dice putere cântă rogă-te, că-n privighetoarea cântă rogă-te, ține cu Iisus cărarea rogă-te. Deschide fereastra să intre sus. Vino, Doamne, mâinile tale ridică-le sus. Te rogă la timp și ne la timp. E dă și nu-și cere plată în schimb. Domnul nu-și cere nimeni în schimb. Nu cere mașina ta, nu cere slăbăciunile tale, nu cere amărăciunea ta. Lui Dumnezeu deschide inima și plădă-ți inima înaintea Lui, că nu știi ziua de mâine dacă vei trăi. Fă un pas, că Domnul face două. Lăudați să fie Domnul. Cuvântul Domnului spune că El este ușa oilor. Oile ascultă glasul stăpânului și îl cunoaște și merg după El. Este Iisus. Lăudați să fie Domnul. Ziua mare rogă-te, cu fața blândă de sudoare rogă-te, că povara este grea, rogă-te. Vino-te cu Iisus vei ajuta, rogă-te. Deschide fereastra să intre Iisus. Mâinile mântuiauă ridică-le sus. Te rogă la timp și ne la timp. E dă și nu-și cere plată în schimb. Aleluia! Domnul să vă binecuvânteze. Vreau să închei acest zi binecuvântat de Domnul și Domnul să vă binecuvânteze. Vă încredințez în brațul Domnului. O zi binecuvântată de El și doresc ca pacea Domnului să fie peste ființa noastră, în familia noastră și știu că tot ce a fost tot spre slava lui Dumnezeu. Domnul să fie bine.